catedră. S-a făcut ora 8 și 22 de minute. La dumneavoastră câte ce? Pe cuvânt? Pe... Deci tot 8 și 2. Mi-am dat seama. V-a lovit și pe voi bozonul. Sunteți prinși și voi aici, între noi și noi între voi și cu vechi, cu noi și iar cu noi și iar cu vechi. Și într-un oraș care vrea să se inventeze și să se reinventeze, jucăm pentru voi într-un palat pe care l-am construit noi pe vremea când Brăila era de 2 ori mai mică. L-am construit fără macarale, fără buldozere, fără mobile, telefoane mobile, fără faxuri și calculatoare, fără fonduri europene. Ca și palatul ăsta. Lira. L-am construit din donații, dar cu pasiune și cu gândul la următoarea generație de brăileni. Să fie educați în spiritul culturii și al artei. Uitați-vă! Uitați-vă! La ceasul care stă în mijlocul orașului vostru de 10 și 10 de ani, e încremenit și acum la 20 și 22 de minute. E încremenit ca și timpul în care trăim. Să vă spun un secret. Noi, nu timpul. Nu timpul este cel care îi mișcă roțile. Noi și voi, cu gândurile voastre, cu visurile voastre, cu realizări, nu puteți trăi permanent hrănindu-vă în mândria Brăilei doar prin mărețul ei trecut. Îndrăzniți să visați. Îndrăzniți să schimbați, îndrăzniți să construiți. O doar să peticiți. Și dacă nu îndrăzniți, atunci învățați să îndrăzniți. Aveți curaj, propuneți-vă ceva măreț. Nu doar pentru voi. Nu doar pentru cei din jur. Nu doar pentru Brăila, nu știu. Îndrăzniți ceva. Îndrăzniți ceva nebunesc. Fiți voi frumoși și nebune în marilor orașe de care scria Fănuș. Și faceți din Brăila marele oraș al nebunilor frumoși. Căci ceea ce a fost de mult un fals tratat despre iubire a ajuns mai degrabă un tratat despre falsa iubire. Falsa iubire de țară, falsa iubire de orașul tău, falsa iubire de vecinii tăi, falsa iubire de cultură, redusă doar la un capitol bugetar. Nu mai fiți pasivi. Nu mai fiți doar spectatori.
Intrați aici în jocul nostru, cum ați făcut astă seară. Veniți mai des la teatru și intrați pe scena Brăilei, de ce nu? Trăiți cu noi, cântați cu noi, faceți-vă auzită vocea de brăilean! Mai sunt brăileni pe aici? Suntem. Ia uitați, o stea căzătoare. Repede, puneți-vă o dorință. Puneți-vă o dorință, dar încercați ca acea dorință să fie comună. Am auzit că cel de sus dă prioritate dorințelor venite în grup. Ca la muzeu. Uitați-vă. Uitați-vă la ceasul acela. Și încercați cu toții împreună, prin tot ce faceți, să împingeți timpul mai departe. Abientu, Raila.